Jucătoarele l-au surprins în repriza a treia când l-au invitat să arunce o lovitură de la 7 metri. Președintele României, Nicușor Dan. Îmi pare rău că n-am știut că se lipește mingea de mână, că am vrut să dau bolte, dar mi s-a lipit de mână. Asta a fost problema. Da. L-ați văzut, mă? Sigur că l-ați văzut, de fapt. Cum naiba să nu-l vezi, bă, că s-a umplut internetul cu secvența asta. E genul ăla de secvență la care te uiți, bă, și să faci așa, să strânge carnea pe tine, să ai un sentiment din ăla, zici, bă, cum dracu, mă? Cum, bă, să nu fii în stare să ții o minge în mână, bă, când ai 55 de ani de viață, înțelegi? Să presupune că măcar o dată pe an, da? În 50 de ani de viață, începând de la vârsta de 5 ani, dacă nu de la 2 ani, ai avut ocazia, știu, să ții o minge în mână, să arunci cu ea. Cum dracu, bă, să nu fii în stare să ții mingea aia în mână, să dai și tu cu ea la 2 metri distanță în față? Bă, cel mai îngrozitor lucru este, hai să zicem, nu ăsta legat de minge, deși mie îmi pune mari semne de întrebare în legătură cu omul. Bă, dar te tot întrebi, cum naiba a ajuns ăsta președinte? Te întrebi, ce e cu ăsta, mă? Și tot stai și te gândești cum a ajuns ăsta să câștige alegerile prezidențiale în România. Și îți dai seama, odată în plus, că nu poate fi decât un singur răspuns, că el n-a avut nicio treabă, mă, cu campania asta electorală, cu câștigarea acestui post de președinte. Odată în plus îți dai seama că un astfel de individ nu putea să câștige alegerile prezidențiale decât dacă un întreg sistem se aduna în spatele lui și băga voturi în sacoșă ca să nu câștige celălalt. Din ce motiv? Bă, poate tocmai pentru că și-au dat seama că vor avea la dispoziție, atenție, nu în fruntea statului, ci la dispoziție, un personaj pe care îl vor putea manevra cum vor ei. Măi, oameni buni, voi l-ați văzut? Deci spun încă o dată, uitați-vă la secvențele astea. Gândiți-vă că ăsta ar trebui să fie omul care la un moment dat să strige la luptă vitejii mei, să ia o armă în mână. Bă, te și întrebă cum n-ai făcut ăsta armata, alt mare semn de întrebare. Ce a făcut ăsta în armată? Că la cum să umbla cu mingea aia de handbal ieri, stai și te gândești că trebuia la un moment dat să demonteze și să monteze o mitralieră. Da? Îi se dădea pe mână o pușcă, un pistolet. Bă, și trebuia să-l monteze, să-l încarce, să-l armeze, să cutare, să tragă cu el, să... Cum n-ai, bă, dacă eram comandant de pluton, l-aș fi pus pe ăsta la un dat, îi dădeam unul de lemn, că să-și trăgea singur un glonț în picior. Dacă e genul de ins pe care dacă îl pui să bată un cui, când e să nimerească, dă 10 lovituri pe lângă cui și una singură în cui. Strică naibii tot dacă e pus un ciocan în mână. Deci ăsta este omul care de niște ani de zile a fost pus să gestioneze soarta a milioane de oameni care trăiesc într-un oraș numit București și noi ne întrebam, bă, de ce arată orașul ăsta halul în care arată, de ce e în felul în care e? Și acum e pus să administreze o țară. O să ziceți, bă, că dacă nu știe să joace handbal sau nu știe să repare o țeavă, o să fie un președinte bun. Nu, bă, nu o să fie. Până și oameni care l-au votat, ca să zicem așa, acum o lună de zile, mai puțin de o lună de zile, stau acum și își pun mari semne de întrebare, deja își pun mari semne de întrebare în legătură cu capacitatea acestui individ, nu de a administra o țară, atenție, de a se auto-administra. Deci, Doamne Dumnezeule, nu mi se dă în cap secvența asta cu el coborând scările alea, de ziceai la un moment dat că mai are puțin și cade în nas. Și în momentul în care ia mingea aia de acolo, încearcă să o gestioneze cumva așa între ele două mânuțe, tremurând și aruncând, făcând așa în față, o minge, pac, așa împingând-o în față. Doamne Dumnezeule, ceva rău de tot, rău de tot. După care, după ce vezi, repet, aceste secvențe, spui această întrebare, bă, ce ne facem noi cu asta? Dacă avem, Doamne ferește, o problemă, una mai gravă în România, din categoria aceea, trebuia să ia decizii de intrare, neintrare a României în război, închipuiți-vi-l pe ăsta într-un consiliu de război, închipuiți-vi-l într-un CSAT, hai să ce nu e consiliu de război, uite, într-un CSAT,
Închipuiți-vi la masă chiar cu șmecherii ăștia de până PSD, de până PNL, gândiți-vă așa că ăsta stă față în față cu șulfele politice clasice, să zicem, din partidele noastre, care sunt tot acolo, să ne înțelegem. Deci voi chiar credeți, mai e cineva care crede de fapt în țara asta că în acest moment la Cotroceni au loc discuții despre programul guvernamental la care el, Nicușor Dan, are un cuvânt de spus? Adică are cineva impresia că ăia, după ce iau câte o măsură, așteaptă plin de emoții să apară Nicușor Dan pe ușă și să spună: ia să vă ce ați lucrat, băieți. Cu alte cuvinte, cumva așa că le-a dat un soi de lucrare de control și așteaptă de la Nicușor Dan acum să vină să le corecteze lucrarea de control? De ce ea cred că fac un mișto crunt, gândindu-se: hai mă că vine ăsta, mă. Hai mă că mai avea puțin să lovea cu mingea în nas, spărgea naibii nasul pe acolo, pe la polivalentă, și acum vine să ne spună nouă cum e cu impozitul pe dividende, cum e cu TVA-ul, cum e cu... Își închipuie cineva că ăsta înțelege în acest moment chestiile astea legate de TVA, de deficit, de una alta. Adică așa avem de-a face, vi se pare, cu un geniu, nu? Bă, fraților, noi suntem în acest moment într-o situație îngrozitoare. Bă. România, de fapt, nu are președinte, are o caricatură, o arătare. Da? Un ceva rezultat din jocul sorții, din jocul intereselor unora, altora, ceva montat acolo, la Cotroceni. N-ai cum să crezi, eu cred așa într-o țară normală, că ăsta va rezista 5 ani de zile, spre exemplu, în mandatul de președinte. Este greu de crezut. Pentru că un președinte va trebui să gestioneze niște tensiuni teribile. Programul guvernamental, eu cred că e deja stabilit cu FMI, cu Banca Mondială. Ăia au venit, au spus: dacă nu faceți asta, nu faceți ailaltă. Și cu Comisia Europeană, evident, nu primiți bani la împrumuturi și așa n-aveți din ce să trăiți. Tot ce fac acum e să tragă de timp în încercarea de a ne obișnui. Atenție! E un joc psihologic acum la nivelul întregii țări. Ei acum anunță așa câte una, câte alta, că se majorează aia, că se majorează aia alta, ca să ne obișnuiască. Da? Că-s 3 puncte procentuale în plus la TVA, ca să ne spunem după aceea, că să respirăm noi ușuras că n-a fost decât 1 sau nu a fost decât 2. Să răsuflăm ușuras că, bă, stați că nu ne-au pus taxa pe tranzacțiile la bancomat. Vai, am scăpat, ne-a trecut glonțul pe la ureche că puteau să ne pună o astfel de taxă.